Ia vedeți ce am eu în spate, ce culoare specială. Este o Skoda Yeti din 2013, 2 litri diesel. Are 168.000 de kilometri. Ultima revizie a fost făcută la reprezentanța Skoda la 165.000 de kilometri. Este automată, 4x4, Euro 5 și un consum de aproximativ 5%. Să vă prezint în mare unele dintre dotările pe care acest autovehicul le deține. Senzor de parcare, pilot automat, navigație 3D touchscreen, senzor de ploaie și lumini și webasto. Având în vedere că sezonul rece deja a venit, ei bine, apăsând doar pe un simplu buton, din casă, din pat, de oriunde, puteți găsi mașina deja încălzită. Prețul acestui autovehicul este de 10.490 de euro. Puteți plăti în rate prin partenerul nostru de încredere TBI Bank. Rate fixe, avans 0. Aprobarea se poate face simplu și rapid, online sau chiar la noi la sediu. Vă așteptăm cu drag! Pa, pa!